Glumești? Ok. Asta e un fel de lămâie. Cea mai proastă lămâie pe care am mâncat-o vreodată. Ok, asta are 2 din partea mea. 1 din 10, nu știu. Ok, trecem la fructul dragonului care arată cel mai bine dintre toate fructele pe care le-am luat. Oh, astea mai moale. Dar amândouă sunt albe. Și a zis că e roșu prin nou. Ok, nu mai este roșu, avem doar alb. Poate nu pentru el ăsta e roșu, eu nu știu. Ăsta e cel mai bun.